apa botezului a intrat o tânără cu numele Adina. Acum să spunem că toate aceste tânăre sunt în familie credincioasă. Domnul să le binecuvânteze familia, slăvit să fie numele Domnului. Amin. Sora Adina, crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Te-ai hotărât ca toată viața să-i slujești? Pe baza mărturisirii credinței tale, te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Domnule, intrat în apa botezului două sorioare, sorii și în Domnul, sorii și de corp, iasă dintre familia credincioasă a fratelui Aron Căregi și Lucica, Dumnezeu să le binecuvânteze. Cred că este un mare har. Dacă ele amândouă sunt de aceeași vârstă, au hotărât să laude pe Dumnezeu. Cred că este un lucru foarte frumos. Nimic nu are mai de mare valori decât să fie un copil al lui Dumnezeu. Și cred că ele și-au luat angajamentul că vor lăuda pe Dumnezeu. Soră Camilia, crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Da, cred. Ești hotărâtă ca toată viața să slujești Domnului Iisus? Da. Pe baza mărturisirii care ai făcut-o înaintea lui Dumnezeu și înaintea multor martori, oculari, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Sore Camilia, crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul sufletului tău personal? Te-ai hotărât ca toată viața să-i slujești? Pe baza mărturisirii credinței tale, te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. În apa botezului un frate tânăr cu numele Sergiu dintr-o familie credincioasă. Am mai avut și o soră, Andreea, care a botezat, sau mai înainte un pic. Domnul să-i binecuvânteze. Ne bucurăm că în această familie două treasă la un cheia legământ cu Dumnezeu. Este un mare har, fraților, atunci când o familie întreagă este credincioasă. Casa unde locuiește Dumnezeu este un colț de rai, slăvit să fie Dumnezeu. Stăm într-o situație, o scenă asemănătoare ca la râul Iordan. Dumnezeu mărturisea despre Domnul Iisus, Duhul Sfânt s-a coborât peste Domnul Iisus și Domnul Iisus era acolo, slăvit să fie Dumnezeu. Frate Sergiu, crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? Ești hotărât ca toată viața să slujești Domnului Iisus? Pe baza mărturisirii care a făcut-o înaintea lui Dumnezeu și înaintea noastră martor ocular te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. botezului în fața apiste un tânăr cu numele Gabriel, care s-a hotărât în viața lui ca să slujească Domnului. Zicem ca Domnul să-l ajute. Amin. Frate Gabriel, crezi că Domnul Iisus Hristos
este Mântuitorul sufletului tău, Da. te-ai hotărât tu toată viața să-i slujești lui Dumnezeu și să-L urmezi pe Iisus Hristos, pe baza mărturisirii credinței tale. Te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, fie numele Tău binecuvântat în veci. Îți mulțumim frumos pentru clipele și momentele de împărtășire cu care ne-ai binecuvântat și în ziua de astăzi. Îți mulțumim pentru cuvântul Evangheliei. Îți mulțumim pentru frații oaspeți. Îți mulțumim pentru cei care în ziua de astăzi au încheiat un legământ cu Tine prin apa botezului. Te rugăm să-i binecuvântezi. Tatăl nostru care ești în cerul, te rugăm frumos, ține-i toată viața lângă Tine, întăbărează în jurul îngerii Tăi și călăuzește-i și ziua, și noaptea, și în călătorii, și unde vor fi și la școală, slăvit să-ți fie numele. Binecuvântă părinții care i-au crescut, binecuvântă biserica în care a făcut parte și în care vor face parte, binecuvântă pe cei care au sfătuit din cuvântul Tău, binecuvântă întreaga biserică, binecuvântă oaspeți în casă